Salutare și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi vom juca iar Stand of 2, dar partea a patra. Și am mai crescut pe Stumble. O să filmez partea a treia pe Stumble. Nu știu când, dar o să vedeți voi. Am 110 deja, what? Fiți atenți, ca să știți, după ce fac asta vreau să vă zic ceva. Glumesc. Fiți atenți, nu uitați să puneți butonul de like și de subscribe ca să ajungem la 300 de abonați, frate. Nu vă abonați la mine. Hai să dăm și noi ăsta, share box. Să vedem ce pică. Ce pică, oare ce pică? Pistolul? Pistolul, băi, nu! Bă, pentru... Ce se întâmplă, frate? Ce se întâmplă? Wow! Fiți atenți, mai întâi vom juca 1v1 și după aia acesta. Și dăm mai întâi duel. Să vedem dacă se încărcă. Să jucăm, să vedeți că o să-mi iau bătaie. Bridge! Am făcut un videoclip shorts. Am dat gol și după a venit în cameră. Bă, n-am vrut să fac eu chestia asta. Chestia asta nici n-am vrut să fac. Am dat-o fără motiv. Adică am dat-o. Opa. Și uite că s-a întâmplat chestia asta. M-am pușcat. Ajută. E frică. Frică. Unde e? Mamă, nu cu pistolul. Nu, stai să... Asta nu mai merge, las. Las că pune o... Data viitoare. Haide. Haide. Stai să pun eu acum asta. Gata, mă. Să pot și eu să arunc, că nu pot. O pistolă. Suspect. Să-ți bată. Cap, direct. Ia ce e ăsta? Are bun, îl are epic. Și eu l-am rar, cred. O să iau gâțitul la mine. Că l-am șerpuit, uita și ea l-am luat. Te ăștia, că n-am mai apucat. Dați față de Barosavane. Cred că mă bate. Încă o dată, baboieș. Așa. Stau și păzesc. Cac! 5-0, cac! Vai! N-am mai văzut nimic pentru o secundă. Mamă, cau! Facă cu cau! Stai că nu știu pe unde vine. Oh! Bă, m-a luat cap. M-a luat cap. Nu. Gata. 6-1. Yeah! Poate-l băs la 1. Poate-l bă la 1, dar chiar, bă. Poate-l bă la 1. Un scor. 8-1. Cuca! Mamă! La ce față are, cred că mă bate. Să vedem ce fac acum. Ce m-am speriat. Și am dat. Nu, ce se întâmplă? Yes! Dăm pe 2, mă. Ui.
Reșui, nu mai pot, nu mai văd. Final round. Final. Opa! Final! M-a omorât cu foc. M-a omorât cu foc. Cu foc. Să vezi că acum mă bat. Așa vrem. Gata, măcar! Bă, nu i-am dat cap. Wow, divorcial, mă, viața care bani. 31, are 31, 3086. Și 31 mai, 31. Hei, dă-mi dare el 50 și el 15 și am 8. De ce? De ce? Bă, nu a fost o idee, trebuia din nou. Trebuia din nou să facem o rundă și după facem încă o rundă cu ea. Nu să vă zic. Dăm o dată una cu duel. Și după aia jucăm ăla cu sniperul două runde. Wow, căpău i-am dat. Stol. Au. Nu mai văd. Nici nu măcar nu știu unde e. Hai să începem cu pistolul ăsta de 1 leu. Ei, op. Ia. Jos. 1-0. Bă, puteți să-mi dea și mie cap așa. Ridică și unde ești, man? Nu! Cum a nimerit? What? Knife. Da, mă? Uite și-i dau. A aruncat. Aici stau. Aoleu! Ce s-a întâmplat? Dar nu e de mine. Bă, ce se întâmplă cu băiatul ăsta? Oricum, și eu am câștigătorul de deci trebuie să câștigi și eu. Corect. Bă, m-a lăsat la 1. Efectiv m-a lăsat la 1. Băi, dar cum mă nimerește mereu? Boys. Să nu vorbiți. Trag. Hai, deodată, ce faci? Bă, nu! Las. Dar nu știu de ce mă iubesc. Dar de fiecare dată, cum mă nimerește în cap? Cred că are 100 și ceva. Nu știu. Să vedeți că mi-o bătaie și la asta.
Bă! Nu cred că a lăsat la 1, bă! M-a lăsat la 1, are 96, 88. Da, mă! Nu e de vină, hai să jucăm cu ăla cu sniper, că cred că vă dorești. Sniper. Select. Una, două, trei, patru. Ascultați. Ascultați. Mă bag eu aici. Unde ești, mă băiați? Haide, haide, ieși. Ieși la vedere. Uia dacă căciciu. Mamă, 1v1, vai. Mefe, cute, prefe. A revenit înapoi. Al meu. La muzică urcă pe aici. 1-0. Doi 0 3 0 4 0 5 0 6-0 8-0 opa 9-0 8-0 9-0 10-0 opa opa 11-0 nu m-a luat. Pe 1 15-1. Bă, m-am luat pe la spate. Bravo. Bravo. Așa ce vreau. Gabuju gasaya. Ce? Aha, mai vrei tu 16. Ei, nu mă pușca. Nu mă împușca. Nu mă împușca.
Nu mă împușca, nenea. Nenea, nu mă împușca. Nu mă împușca. Nu mă împușca. Opa. Gridi. Îl cheamă Gridi. Știți Gridiu cum faci. Ca să vedeți, am lag. Unde sunteți? Garbuju, gasa. E hard mod. Hard mod. Nu, cum a luat? Așa de rapid. 40. Încă 35 de secunde. A durat 4 minute. Și sunt singur. Eu singur, nu pot să cred. Bă, eu pot să-i bat pe ăștia. Eu pot să-i bat, bă, nu mai stau, mă. Sută 99, vai! 199. Am 20. 10 plus 10 dă 20. Și ultimul meci. Așa și să... Au. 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 Piciorul meu. Hai. Waiting for next match. Nice. Man. Training outside. No, Am mai fost acolo, acum stau aici. Unde ești, mă, băiat? Nuni! Nuni! Am avut cu lag. Vezi că e cineva acolo. Muffin, winter time. Nothing. In Muffin is satisfying. Dacă asta jos, vedeți? M-am luat la picioare. E la pumn. E de la pumn. Sunt Muffin. In nothing is airtime. Is în mare. Nu, n-am avut forță să dau.
Unde ești, mă, boy? Ha, ha, ha. Opa, opa, opa! Că te iau pe surprindere. Bă, chiar m-a luat pe surprindere. Dai 12 la 5. Unde ești? Unde sunteți? Wow, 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 be careful. Hai, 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 hai. Apropiați-mă de mine, mă. Hai. Nu, m-a luat la picioare. Hei, vino încoace. Bă, pe mine. Bă, ia de pe la spate, what? Mamă, mamă, 3 la viață, what? Bă, ce mă? Băi, 22 la 10. Ce mă? Ah! Nu mai înțeleg nimica. In the muffin. Be careful, bă. Să iau și o cuțătul. Să vină prin surprindere. M-a luat prin surprindere. Mai și un minut, voi vă dați seama. Și ăsta se apropie de ce în ce mai mult. Ui. Ah. Ce fac? Da, bă, da. Voi ați văzut cum am tras în el? Nu vedeți? Uei! Zâmbăfii! Hai, repede, repede, repede! Așa, vă rog! Repede, că... Repede! Nu e de bine! Nu e de bine! Nu e bine, nu e bine, nu e bine, nu e bine! Hai! E bine acum, e bine, e bine, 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 bine! Nu! Nu! Yes! Nu! Hai! Este, mă! Bine, bă! Bine! 19 kill-uri! 13-1! Wow! 19 plus 11, nu știu cât face. Păi 10, 1, 2, 2 cu 1, 3, 30. Trebuie să vedem dacă avem 100, că eu nu mai înțeleg. Cât, oare cât avem? Ari 56. Bun. Cam atât a fost și videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, nu uitați să puneți butonul ăla și de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!